Suntem la o aruncătură de băți distanță de cea mai costisitoare perioadă pentru pasionații de jocuri video. În următoarele luni vom fi invadați de lansări, iar portofelele sunt cele care vor avea cel mai mult de suferit. An de an, de aproape un deceniu însă, de un lucru suntem siguri. Un joc AAA costă 60 de dolari, respectiv euro. Ca așa funcționează rata de schimb în acest domeniu. În acest video vom vorbi despre motivele și metodele prin care dezvoltatorii și publisherii de jocuri video reușesc să mențină acest standard de preț. Și de ce? A existat o perioadă în istoria jocurilor video în care prețul unui joc varia de la 40 la 80 de dolari, în era Nintendo Entertainment System. Mai târziu, în perioada de viața lui PlayStation 1 și Nintendo 64, prețul standard pentru un joc video pe consolă a ajuns la 50 de dolari. Aici a stagnat o perioadă, iar schimbarea la 60 de dolari a apărut odată cu generația PlayStation 3, Xbox 360 și Nintendo Wii. Și aici s-a oprit. Iar punctul de pensie, de preț, de 60 de dolari, nu a mai fost un simplu preț, ci a devenit o așteptare a consumatorului. Iar dacă ar fi să lanseze astăzi un joc de 70 sau 80 de dolari, există o posibilitate foarte mare ca oamenii să nu-l cumpere pentru că li s-ar părea prea scump. Putem vorbi mai repede despre un compromis între consumator și publisher, nu doar despre o sumă cerută pe un produs. Este, așa cum spuneam, o așteptare. Când vorbești despre următorul Call of Duty sau următorul FIFA sau orice alt joc mare, știi sigur cât vei plăti pe el. Modul în care funcționează este simplu. Știu dinainte cât voi cheltui pentru un anumit joc. De asemenea, și ca dezvoltator sau publisher pot face estimări plecând de la acest nivel de bază de 60 de dolari. Atât vor plăti oamenii pentru un joc premium. Bun, unde ajung acești bani? Pentru a analiza lucrurile cu începutul, adică de la momentul la care jocurile au început să coste acești 60 de dolari, voi invoca un studiu de prin 2010 despre cum se împart banii din jocuri. Putem presupune că s-au mai schimbat câteva lucruri de pe atunci, dar măcar avem niște cifre orientative după care ne putem ghida. Din fiecare 60 de dolari cât costă un joc, putem estima că undeva la 27 ajung la publisher, de exemplu Ubisoft, EA și așa mai departe. Alți 15 ajung la retailer, Altex, EMAG, etc. 7 dolari ajung în sumele de returnări, adică copiile care nu se vând, și în costul pentru platformă, Xbox, PS4 și așa mai departe. Iar cei 4 dolari rămași se duc pe alte costuri adiționale. Publisherii nu prea calculează sumele totale investite în jocuri, deoarece nu pot ști niciodată cât va costa producția unui joc. Spre exemplu, CD Projekt Red a estimat că bugetul pentru The Witcher a fost de aproximativ 5 milioane de dolari. The Witcher 2 a fost aproape de 6 milioane, iar The Witcher 3 i-a costat doar vreo 26 de milioane de dolari. Este un salt imens, iar această sumă este încă una mică în industria jocurilor high profile. Desigur, putem vedea unde au ajuns banii care au constituit diferența, întrucât The Witcher 3 este un joc superb, cu un gameplay excelent, chiar raportat la standardele anului 2019. Dar felul acesta de salt în costul de producție ne duce la următoarea întrebare din acest video. Cât costă de fapt dezvoltarea unui joc AAA? Bine, am înțeles că un joc costă 60 de dolari, iar acești bani se împart în mai mult de două direcții. Dar vine inevitabil întrebarea, cât costă să faci un joc din ăsta? Întrebarea asta îi bântuie pe investitori, întrucât nimeni nu poate estima din timp cam cât costă dezvoltarea unui joc mare. Poate cea mai mare greșeală pe care o fac oamenii este să considere că sumele investite într-un joc intră doar în dezvoltarea propriu-zisă, în timp ce realitatea este cu totul alta. Rich Hillman, un executiv al EA, a spus într-o conferință un lucru care este pe cât de trist, pe atât de real. Din bugetul unui joc, cel puțin de 2-3 ori mai mulți bani sfârșesc în bugetele pentru marketing și publicitate, nu în dezvoltarea propriu-zisă. Băieții de la Kotaku ne sar în ajutor aici cu o analiză asupra costurilor de producție pentru titlurile mari. Chiar dacă nici ei nu au putut să facă rost de cifre exacte, avem măcar niște aproximații realiste pe baza cărora să ne ghidăm. Nu am să înșir o listă interminabilă aici, în schimb voi vorbi despre cele mai interesante intrări din tabelul făcut de ei. Pe la finalul anilor 80 și începutul anilor 90, costul de producție pentru un joc era undeva sub 5 milioane de dolari. Singurele excepții de la regulă au venit abia spre anii 2000, dar încă de pe atunci începeam să vedem bugete mari investite în marketing, cel mai bun exemplu fiind Mortal Kombat 2, pentru promovarea căruia Acclaim a scos din buzunar undeva în jurul sumei de 10 milioane de dolari.
După trecerea noului mileniu însă, sumele au început să urce din ce în ce mai mult, iar titlul care a dat startul investițiilor masive în jocuri a fost Shenmue la finalul anului 1999, pentru care s-au cheltuit 47 de milioane de dolari. De aici putem să facem o mică comparație ca să înțelegem ce înseamnă de fapt un buget mare pentru un joc. În 2019, 47 de milioane de dolari pot ajunge adesea doar în bugetele de promovare și marketing, în timp ce costul total pentru un proiect high profile poate atinge sume cu multe cifre. Pe scurt, un buget mare este undeva la 100 de milioane de dolari, mediu 50 și mai departe înțelegeți și voi. Bun, și acum hai să ne întoarcem la prețul de 60 de dolari, respectiv euro, pentru un joc. Chiar dacă prețul standard pare o idee bună pentru toată lumea, trebuie să luăm în considerare aspectul despre care am povestit mai înainte. Costul de producție al unui joc video este în continuă creștere. Deci, cum suplinesc producătorii costurile ridicate de producție fără să ceară mai mult de 60 de dolari pentru un joc? Haideți să facem o mică listă în care să abordăm strategiile de profituri suplimentare. Și acum începe distracția. Edițiile speciale. Prețul de 60 de dolari este valabil pentru joc și cam atât. Desigur, știm cu toții că există variante Collector's Edition sau Deluxe sau cum au mai fost numite de-a lungul timpului. Aceste ediții oferă fie diverse iteme in-game, fie reduceri sau oferte pentru jocuri ale aceluiași producător sau publisher, ori figurine și alte obiecte palpabile. Pentru aceste ediții, sumele ating adesea 3 cifre, în cazuri extreme chiar 4 în funcție de ofertă. Pachetele adiționale, a.k.a. DLC-urile. O tactică bună de a obține profit suplimentar sunt DLC-urile. Acestea sunt adiții pentru jocul de bază și sunt mult mai ușor de produs, deoarece există o bază solidă de plecare. Din păcate, acestea sunt pe cale de dispariție, producătorii preferând să investească mai mult timp și resurse în următoarea categorie. Microtransacții. Un obicei prost dezvoltat de producători în urma standardizării prețurilor este introducerea acestor microtransacții în jocuri. De la simple elemente vizuale și cosmetice până la avantaje directe față de jucătorii care nu investesc bani în plus, microtransacțiile au început să apară peste tot, existând moduri de joc care se bazează integral pe acestea. Majoritatea oamenilor nu înțeleg însă că sabia are două tăișuri. Odată cu costul de producție, ar trebui să crească și costul jocurilor. Dar cum acesta este standard, dezvoltatorii trebuie să găsească metode alternative. Și 4. Jocurile free-to-play și games as a service. Jocurile free-to-play sunt un alt fel de animal. Acestea sunt de obicei jocuri care sunt lansate într-o stare rudimentară, vezi Fortnite, iar în funcție de succes tind să crească. Tot aici se încadrează și jocurile care folosesc strategia de marketing numită games as a service. Acestea sunt fie jocuri free-to-play, fie jocuri plătite, gen RC Siege, care adoptă un sistem de sezoane. Se ia jocul de bază, iar pe scheletul acestuia se introduc la perioade regulate pachete noi de conținut care agață jucătorii. Asta rezultă în jocuri de obicei e-sports care sunt jucate an la rând. Mai țineți minte vremurile în care copiii visau să devină actori cunoscuți sau rockstars? Puteți să uitați de astfel de aspirații, deoarece în lumina pieței din ultimii ani, dacă vrei să devii faimos și bogat în industria de entertainment, ar cam trebui să te apuci de gaming. Cel puțin asta spun studiile de piață, care arată că vânzările de jocuri video au întrecut vânzările din entertainmentul clasic în ultimele două decenii, în timp ce au lăsat în praf vânzările de home video și biletele la cinema combinate deja de vreo 15 ani. Poate cel mai interesant fapt însă este că în ultimii ani de zile, preponderent după 2006, odată cu apariția lui Xbox 360 și PS3, industria de jocuri video a început să genereze din ce în ce mai mult profit. Iar în ultimii 8 ani de zile a adus profituri mai mari decât muzica și filmele combinate. Fiind un trend global, aceeași creștere se simte oarecum și pe plan local, cu studiouri din ce în ce mai importante care și-au făcut apariția în mai multe orașe din România. Pentru cei care nu știu, mai multe titluri high profile au fost dezvoltate și în cadrul studiourilor de la noi din țară. Astfel, România are nume pe liste de dezvoltatori pentru seria Assassin's Creed de la Ubisoft, FIFA și Need for Speed de la EA Games, dar și o activitate în creștere când vine vorba despre dezvoltatori indie. Cred că ați mai auzit expresia "viitorul este acum". Se aplică perfect și în cazul prețurilor jocurilor. Da, am văzut ce strategii folosesc producătorii pentru a respecta acest standard și am explicat pe scurt cum au reușit în timp să nu schimbe nimic. Un alt mare ajutor pentru dezvoltatorii de jocuri a fost avansul tehnologic.
Internetul de mare viteză, mediile de stocare masive și ieftine, diversificarea din online a magazinelor de jocuri și odată cu ele explozia vânzărilor în format digital. Dacă acum 10 ani jocurile în format digital erau încă un moft sau mai degrabă o modalitate simplă de a obține un joc, pe care însă nu și-o permitea multă lume, în 2018 vânzările de jocuri în format fizic au ajuns la doar 17% din totalul vânzărilor, restul de 83% fiind format digital. Asta scutește dezvoltatorul de costul de producție în plus pe care îl reprezintă o copie fizică, DVD-uri, coperți, carcase, manual, eventuale bonusuri. Toate astea adunate mai scădeau, chiar dacă puțin, din profitul creatorului de jocuri. Dar această problemă s-a rezolvat de la sine, datorită comodității cumpărătorilor care preferă să cumpere jocul cu cardul de acasă și se scutesc și de nevoia de a avea mereu un disc în consolă sau PC ca să se poată juca. Tot asta a dus și la un număr mai mare de cumpărători care acum își pot procura foarte ușor jocurile, chiar dacă acestea nu sunt disponibile în zona în care aceștia locuiesc. Un studiu de piață făcut de compania olandeză Newzoo arată faptul că 2019 ar putea aduce creșteri de până la 9,6% comparativ cu 2018 când vine vorba de revenue generat de jocurile video, cu sume ce pot atinge și 152 de miliarde de dolari, cu număr total de peste 2,5 miliarde de gameri la nivel global. Aceleași estimări ne arată și faptul că Statele Unite urmează să depășească China și să ajungă pe locul 1 în lume când vine vorba despre consum de jocuri video. Iar asta se va întâmpla și în ceea ce privește sumele generate de această industrie. Vorbim de sume SF, adică 36,9 miliarde de dolari generați din gaming în Statele Unite versus doar 36,5 miliarde generate în China. Bun, cum rămâne cu prețul de 60 de dolari / euro? Sunt de părere că acest standard este încă realist pentru piața de gaming a anului 2019, dar în același timp trebuie să înțelegem, într-o oarecare măsură, deși mă enervează maxim, și nevoia unor dezvoltatori de a implementa microtransacții, lootbox-uri și alte bălării în jocurile produse. O soluție optimă ar fi ca aceștia să scoată jocuri atât de bune încât să rupă vânzările și să iasă pe profit, chiar dacă nu se folosesc de metode alternative. Dar știm cu toții că skinurile vând, banii curg și copiii vor fi mereu fermecați de culorile vibrante. Până una alta, joacă plăcută! Dacă acest video v-a adus informații în plus și acum sunteți mai luminați în ceea ce privește cum funcționează piața jocurilor video, nu uitați să vă abonați pe acest canal, chestie pentru care vă mulțumim! Baftă!